Bună seara, dragii mei, sunt Arotela cu o nouă etalare pentru cei cu soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord în Scorpion. După Taur am simțit nevoia să fac Scorpionii pentru că după Taur este perioada lor, până la urmă, perioada zilelor de naștere. Fiind eclipsă în Scorpion, voi sunteți vedetele lunii. Da, voi sunteți vedetele lunii, deja au venit niște mesaje în timp ce am amestecat cărțile. Și vom vedea ce alte mesaje. În primul și în primul rând, din seria îngerilor. Mesaje de la îngeri. Primul mesaj, mai, dragii mei scorpioni. Cineva își dorește o atingere fizică cu voi. Fizic cu voi este transformațional, nu? Transformativ, transformator. Cum vreți voi să spuneți, cineva trebuie să aleagă. Da, încheie un capitol. E, poate că și voi încheiați un capitol, nu doar cealaltă persoană. Se încheie un capitol 21. Și în acest nou capitol care urmează să se deschidă, se va merge către dragoste, se va alege dragostea, veți învăța să faceți toate alegerile din dragoste, nu din frică, nu din dorința de a avea control, nu din dorința de a avea, ci din dragoste, ci din dragoste față de voi și de aproapele, echilibru 6. Și cine își dorește atât de mult să fie cu voi, mai ales doamnelor, care aveți așa un sclipici cu lipici, sau fi invers, lipici cu sclipici, nu știu. Acest domn care e foarte, foarte doritor de a fi în preajma voastră, de a se transforma lângă voi, lângă lumina voastră, își dorește să-i exprime dragostea. Da, vrea să vă și ating, dar să și exprime dragostea. Vrea să exprime ceva ce probabil că n-a exprimat de mult timp sau poate niciodată. La capătul setului de cărți, o romanță e pe cale, o romanță, iar cadouri, iar exprimări, dar în primul rând o romanță. 2 și cu 5, 7, faeton, 4, 7, în fine, aș spune cu 7, anul acesta aveți 3 o romanță, scorpionilor, unii dintre voi, din seria cărților care reprezintă viitorul, after terror, da? Apare un 3 de spade vindecat, o inimă vindecată, 8 de monede. Ar spune că munciți, veți fi munciți sau veți munci mult. 8 e casa 8 a transformării, a morții, a renașterii și a banilor și a sexului și a iubirii care renaște. Vă vindecați, vă vindecați de o chestiune, de la locul de muncă, de poate de cineva, semn de aer, semn de pământ, nu știu, dar vă vindecați, în viitor veți fi vindecați. Și veți privi de așa. Interesant, poate ascensionați unii dintre voi, vă doresc succes. Sper să ne întâlnim în celelalte dimensiuni. Nu să facem tarot, ci să facem alte lucruri minunate. Să creăm o nouă lume. Aici a fost un plus mesaj pentru cine înțelege mesajul. Acușica. Am zis, veți ascensiona și veți primi la aceste dureri cu empatie față de voi. Și poate, iar mesaje ciudate pe acest canal, știți că mai vin, veți trimite mesaj 3. Comunicare. Înspre cine sunteți voi? Frumos mesajul, mersi mult. Înspre cine sunteți voi acum? Poate sunteți răniți, poate aveți încă o durere cu care trebuie să lucrați, pe care trebuie să o alchimizați. De acolo din viitor veți trimite încurajări. Vezi că poți, scorpionule, scorpionco, vezi că poți, mai muncește un pic, ești foarte talentată, nu știu ce, sau talentată, nu știu ce. Dar, în mod special, în această capacitate de a alchimiza transformarea. Vă pune suferința în muncă și iese ceva, operă de artă. La capătul setului de cărți, exact ce am zis, vă eliberați. Poate cineva totuși vă ajută. Sau poate varianta voastră masculină. În felul în care acționați. Dar, vă veți elibera. Vă veți găsi adevărul. Și vă veți ridica mental și vibrațional foarte mult. Hai să vedem altceva. Situațiune. Scorpioni în această perioadă. Hai să vedem. Soare, lună, Venus, ascendent. Nori. Nori. În viața voastră sunt niște nori, dar se vor împrăștia norii. Apropo de eclipsă, va fi umbră și apoi soare. Va fi umbră, penumbră și apoi soare. Sau acum lună, da? Va fi lumină. Umbră, penumbră, lumină. 6 este și număr îndrăgostiților. Poate într-o poveste de dragoste sau poate nu vedeți dragostea
Îndepărtare din cauza grijilor, a problemelor, poate chiar a distanței dintre voi și viitoarea persoană cu care veți fi. Dar 19 numărul soarelui în tarot va fi bine în momentul în care se vor dărâma niște concepții, în momentul în care veți renunța să mai stați într-un anumit loc, în momentele în care da, veți asculta intuiția și vă veți deschide sufletul către dragoste. Ia uite, steaua, vă veți vindeca, mă. Cu cât vă vindecați, cu atât vă veți atrage mai aproape dragostea aceea specială. Hai să vedem, Scorpion, Soare, Luna, Venus, Ascendent, Nodul Nord în Scorpion, 10 de monede. Posibil vă gândiți la o moștenire, la familie, la bani, la job, nu știu exact care din ele. Dar vreți să mergeți către o poziție de autoritate, de autonomie mentală și pasiune. Mai aproximativ, mai 2023, Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord în Scorpion odată, de două ori, de trei ori și trei. Renaștere, ascensiune, judecată, gândiți ce aveți de făcut. Da, ca să vă puteți bucura. Unde vă puteți bucura? Aici pe pământ? În ce variantă? În ce condiții? Pe care pământ? Pe cel vechi, pe cel nou? Spânzuratul l-am văzut mai devreme, dar nu v-am zis. Asul de cupe. A zis o nouă dragoste. Hop de bute, hop, hop. Și 5 de cupe. Eu aș spune că depășiți starea de regret. Ha, ia uite, exact. Am vrut să trag cu coada ochiului. Aici sunteți voi în plină transformare. Poate unii dintre voi chiar ați pierdut pe cineva. Chiar ați pierdut pe cineva. Eventual, am simțit nevoia să trag mai multe cărți. Unii scorpioni au tendința să se sacrifice, să se victimizeze, să se dedice cu totul unei misiuni, oricare ar fi aceea, familie, job, nu știu, creșterea ușilor panda din China, nu știu. Dar vă dedicați total, spânzuratul. Martirizați aproape. Și totuși, se face lumină. Primiți niște informații. În curând, dacă n-ați început să primiți niște informații, veți primi niște informații. Prin meditații, prin revelații, prin vise. Prin ceva. Veți înțelege că trebuie să vă vindecați de această tendință. Și să îmbrățișați dragostea. Să mergeți mai departe. Să mergeți mai departe, poate chiar să vă schimbați locația. Și nu e ușor. Nu este deloc ușor. Este greu. Este greu. Și totuși. Repet, în momentul în care lăsați un trecut în urmă, veți crește spiritual. Veți crește spiritual. Ia uite, o nouă lume. Am zis o nouă casă. Aici este. Unii dintre voi... Și cred că totuși dragostea pe care o să o experimentați în curând, dacă n-ați început să o experimentați, posibil această dragoste să fie de la distanță, să trebuiască să faceți drumuri între... Unde sunteți voi și unde este persoana respectivă sau persoana respectivă trebuie să vină de la mare distanță spre voi și așa mai departe. Vă va ajuta să vă vindecați această tendință de a sta pe loc, că sunteți semnet fixe sau de a vă lega în karm. Tendința scorpionului. Încă netrezit. Și această nouă dragoste, 6, asul de cupe, vă va ajuta, vă va da, nu știu, inspirația, puterea, ce vreți voi, poate chiar și atracția sexuală care va fi între voi, vă va
atrage într-o nouă lume. A zis, ascensionați unii dintre voi să vă ajute Dumnezeu să ne întâlnim într-un alt plan, într-o altă dimensiune, într-o lume cea nouă. Dar până atunci, eu simt că unii dintre voi veți schimba locația. Am simțit nevoia să... Da. Și 5 înseamnă schimbare și reapare marele preot cu numărul 5, 5 și cu 5, 10, roata norocului. Trebuie să vă implicați foarte mult în... Nu e ușor. Să vă implicați foarte mult în această schimbare. Ca să urniți un noroc pe care l-ați ținut pe loc chiar voi, unii dintre voi, martirizându-vă, sacrificându-vă, stagnând în aparență. E o stagnare. E în aparență pentru că totul participă la transformarea voastră. Fără suferință, n-ai cum să discerni, apropo de judecată, ce este dragostea, ce este pasiunea, dacă n-ai trecut prin stagnare. Stagnare versus acțiune. Suferință versus dragoste. Mai. Sunt lucruri mari pe care le veți experimenta în curând, din mai încolo. Mai. Poate chiar pe 13 mai, interesant. 4-5, între 4 mai și 13 mai, ceva, aș spune, foarte intens. Un nou capitol se deschide. Într-o anumită formă. 4 debute poate să fie o schimbare de domiciliu. Și aici confirm că și eu mă pregătesc să schimb definitiv un loc. Eu cu planete, adică cu lună în Scorpion și planete în casa 8-a. Nu știu voi ce aveți în casa 8-a, în casa Scorpionului, dar ceva intens, foarte intens. Iar confirm și ideea de doliu, dacă ați trăit-o, pierderea cuiva. Apare ca și prezent, ca și un posibil viitor pentru unii, dar vedeți voi că timpul fuzionează pentru cei care înțeleg acest concept. Și chiar dacă apare aici această moarte, moartea asta e deja manifest, deja s-a întâmplat într-o anumită formă, voi acum sunteți în faza în care treceți printre lumi, că tot apare lumea. Și sunteți ghidați, marele preot, sunteți ghidați în această transformare, sunteți susținuți de divinitate. Să vă ridicați, să cuceriți lumea, să cuceriți un alt loc, un alt potențial. Da. La capătul setului de cărți, 8 de cupe, exact. Mari dezamăgiri de transformarea voastră. 3 de spade reapare și am vorbit despre el mai devreme. E dezamăgire, e suferință, regina de cupe. Poate. Da, din cauza datorită unui alt semn de apă sau unui semn de foc, aventuros, conflictual, dar iaca. Pasiune, conflicte, dar există și o asemănare între voi și cineva. A zis un alt semn de apă posibil. Nu a semn de apă sau semn de foc, nu știu, este dragoste și pasiune. Exact ce are nevoie Scorpionul și ceva conflicte și ceva suferință, cam toate. Dar, vedeți, exact și stabilitate și un nou început. Și a spune că nou început dincolo de manipulările, minciunile pe care le-ați trăit în acest sacrificiu, așa aș spune, în acest sacrificiu. Iată, renașteți. Renașteți, frumos. Doamne ajută. Marele preot, rugați-vă că este mare nevoie de rugăciune. Poate unii dintre voi trebuie să vă rugați iar pentru cineva, că altcineva care are marcaje în Scorpion și care nu poate să producă această transformare în bine pe care unii dintre voi o veți simți.
Să vedem. Evident că trebuia să fie ceva intens. Intens. Fie ceva sexy. Hai să clarificăm totuși. Soare, luna, Venus, ascendent, nodul nord în Scorpion. Și emoții intense, copleșitoare și telepatie, viziuni, premoniții. Soare, luna, Venus, ascendent, nodul nord în Scorpion. O dată, de două ori, de trei ori. Da. Vă vindecați de aventurismul, aventurierismul, cum vreți voi, de un aventurier. De un personaj impulsiv. Sexy atrăgător, poate și la distanță, dar vă veți vindeca. Sau poate ei se vindecă de această tendință. Sunt multe posibilități. Vedeți și voi care se vor manifesta. Și se vor manifesta și în funcție de ceea ce vreți voi. Dacă stați în această energie, mai puțin se va manifesta. Dacă vreți să vă eliberați, dacă primiți asul, dacă primiți pasiunea și vindecarea, ce cuvânt vine, sacralizare, purificare. Unii dintre voi chiar trebuie să primiți un mesaj de la divinitate într-o anumită formă sau de la cineva dintr-o altă dimensiune. Am zis că pe canalul acesta mai apar. Ți-ar Mercurul retrograd, iar am uitat. Ia, dați-mi voie să mai amestec o dată. Așa cum să fie. Regele de monede să însemne ceva. Un anumit tip de stabilitate, de bogăție, de profesionalism pentru unii, dar mai departe, o dată, de două ori. De trei ori. Că vin diverse mesaje și între timp, dacă am tăiat, n-am tăiat, asta e, se mai întâmplă. Tot ce se întâmplă are, ia uite, 9 de bâte. Posibil va sacrifica lângă un semn de foc. Pentru unii dintre voi. Cavalerul de monede, acesta e personajul care vrea să fie, l-am văzut mai devreme, care vrea să vă atingă. Să simtă emoții alături de voi și să creeze stabilitate pentru unii. Da, faetonul. Cu fi semn oracului, cu fi semn de pământ, fecioară, taur, capricorn, iar apare apa de două rac, în mod special poate alt pești sau alt scorpion. Variază. Sau poate sunt două persoane diferite. Să fie două persoane diferite și voi vă sacrificați într-o situație și vă blocați exact, vă blocați acest... Sunt două potențiale, acum simt. Sunt doi bărbați, mai ales doamnelor, sunt doi bărbați care ar vrea, își fac planuri cum să vină înspre voi. Fiecare are planul său. Iar voi trebuie să alegeți. Doi de bâte, trebuie să alegeți între unul și altul. Interesant ce simți. Stați că mai simt ceva. Dar și el ce simt? Ce simt? Și cu unul și cu celălalt puteți să creați un anumit tip de stabilitate. Poate să fie diferit. Apropo de patru de bâte, sunt și pe o parte și pe alta. Și pe o parte și pe alta. Dar veți primi inspirație. Asul de bâte apare aici. Asul de bâte ca inspirație divină. Am zis, va fi un mesaj. Fiți atenți ce zic. Pentru unii sunt niște mesaje importante. Acum, veți primi mesaje cum să vă deblocați și eventual pe cine să alegeți. O alegere destul de grea. Și unul și celălalt, mai ales faetonul și cu 8 de bâte, acest personaj este de peste hotare, mări și țări lumea. Celălalt personaj poate să fie de la o distanță eventual mai mică. Comunicarea, aici sunteți regina de spade, sunteți voi, Queen Bee. Eu așa vă văd, scorpioance, scorpion, foarte duri,
Pentru unii dintre voi, cel puțin una dintre cele două persoane v-a părăsit. 5 de monede, 5 de cupe. Cel puțin o persoană v-a părăsit la greu. Și cam greu să se întoarcă în brațele unui scorpion cel care l-a părăsit la greu. Cam greu, trebuie să cucerească foarte mult 8 de bâte. Trebuie să aibă un aer mai cu faetonul. Să fie intens, să fie împărat. Pentru că nu oricine conduce faetonul, da? Să zicem Bugatti. Nu oricine conduce un Bugatti. Nu oricine conducea pe vremuri faetonul, da? Decât cei din casele regale sau ce mult, figuri militare. Cu alte cuvinte, un împărat, un rege, nu oricine. Celălalt personaj poate este mai simplu, dar e mai autentic. Și este dispus să lucreze pentru această dragoste, pentru că este foarte, foarte profundă. Nu zic că celălalt nu simte, dar, nu știu, unul dintre cele două persoane v-a părăsit. Cel puțin unul dintre persoane v-a părăsit. În acest motiv apare regina de spade. Sunteți voi. Aici iau de scorpionii și voi. Care gândiți 4 de spade și judecata. 4, vedeți aici, 4 de spade și judecata. Ce renașteți? Ce a murit? Sau vreți altceva nou? Trei de bâte și 10 de cupe. Aici este. 10 de cupe, 4 de bâte. Puteți să fiți fericiți, să zic, și cu o persoană și cu cealaltă. Însă una oferă, știți ce simt? Și e greu. Unul dintre personaje oferă o dragoste atât de profundă, exact cum v-ați dori voi, ați visat ca în filme. Celălalt personaj vă oferă lumea. Și e greu de ales. Puterea. O luptă interioară între voi pentru, exact, între stabilitate, cavalerul de monede care muncește să fie, va munci să fie stabil și exact, și soarele. Greu. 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 Voi știți. Veți fi ghidați. Ascultați-vă ghizii interiori. A apărut și judecata și marele preot și am zis, mi-a atras atenția. Mai, împărtășiți-vă, faceți slujbe, faceți-vă maslu, faceți-vă dezlegări, iar mai duceți-vă că eu mă duc. Chiar dacă fac tarot. Și știți, e culmea. Când te duci și te spovedești, apropo de spovedanie, de mare preot, zice, ai fost la ghicitoare? Și tu, n-am fost. Păi da, am zis adevărul, n-am fost. Pentru că eu dau, ce să mă duc, glumesc. Lumim, da. Ei, mai lumim pentru că sunt lucruri foarte intense. Eu asta văd. Știți ce mai văd? Pentru unii dintre voi, posibil unii dintre voi, voi sunteți forțați de o situație. Să lăsați, la un moment dat, 8 de bâte faetonul, să lăsați această dragoste undeva, într-un stand-by, undeva în urmă, pentru că sunteți, repet, forțați de o situație, de pierderea cuiva, de o situație care ține de casă, de tradiție, de familie, să mergeți într-o direcție care vă va transforma viața, dar, repet, direcția în care mergeți vă va aduce stabilitate și fericire și, eventual, iar una dintre persoanele acestea implicate în această poveste foarte intensă, vedeți cum acest faeton caută. Ar putea să fie același lucru și aici, la monedă. Amândoi vă caută. Sau cel puțin o persoană vă va căuta. Dar unde? Unde a plecat? Stai că nu mai e localitatea asta. Aoleu, ia să vedem pe unde caut. Pe WhatsApp, pe așa. Unde e noua adresa scorpionului? A scorpioncii? Unde e noua adresă? Pardon, hai că trebuie să găsim. Știu că sună ciudată talarea pentru unii, dar că sunt nori. Dar ceva se va întâmpla. Intens.
de frumos sau dureros de frumos sau dramatic, o căutare. Și iar mi-aduc aminte de filmul, vă rog frumos, vizionați Regele, Monarhul Etern. Cei doi se caută prin diferite dimensiuni, realități, ca să se regăsească, să-și trăiască povestea de dragoste. Cereți ajutorul. Iar apropo de un personaj, aici e Neptun, mai devreme era Male Preot, am văzut și fluturele și porumbelul. Căutați ajutor divin, încercați să discutați cu cineva, un personaj înțelept, psiholog, preot, oameni cu principii, că și psihologii, mare grijă cu psihologii, oameni cu principii și oameni spirituali, un profesor spiritual, cereți ajutorul unii dintre voi. Și înapoi, exact înapoi la ceea ce iubești, poate ei trebuie să vină înspre voi, poate voi trebuie să mergeți înspre un loc care vă va aduce noroc. Schimbați locul, schimbați norocul. Mai dăm un mesaj totuși pentru Scorpion. De la Îngeraș și de la Arhanghel, vă rog frumos. Dragii noștri Arhanghel, Mihail, Gabriel, Uriel și Rafael, ghizii noștri spirituali, mesaje vă rugăm. Așa. Ia uite. Acționați ca și când partenerul este aici. 3 și cu 7, 10. Vi se va schimba situația. Chiar dacă sunteți singuri, sau veți rămâne, l-am dat în această poveste, veți rămâne singur pentru că aveți niște lucruri de rezolvat, de transformat. Gândiți că sunteți împreună și veți manifesta întâlnirea, veți manifesta partenerul. Apreciați acest moment, iar înapoi, vedeți? 33, dragoste, 6. Fiți în echilibru. Și simt nevoia să mai iau încă o parte, încă un mesaj, vă rugăm frumos, pentru Scorpioni. Uhu, ce-a sărit! Acțiunile vorbesc puternic. Cine vă iubește, vă caută. Cine vă iubește, se străduie să fie cu voi. Cine vă lasă la greu, asta e, rămâne de văzut dacă mai poate să vă recucerească. Primiți cu dragoste și apreciere și practicați compasiunea 15 față de cei care au fost mici. V-au părăsit, v-au mâncat resursele, v-au stat în cale, v-au ținut pe loc, v-au infiltrat frică, dragostea dură. Cine vă iubește? Cine vă iubește? Face orice pentru dragostea asta. Cum și voi ați face. Sau veți face, sau sunteți în stare să faceți atunci când iubiți cu adevărat. Eu din nou am ascultat bine și ce a apărut. Eu, iertați! Lună plină în Pești. Iertați! Detoxifiați-vă! Apropo de lună plină în Taur. Detoxifiați-vă! Sunt multe lucruri de care trebuie să vă eliberați, să vă transformați. Lucruri care erbeți simt de casă, de o comunitate, de o religie, de o cultură, de tradiții, de familie, dar toate duc la creșterea voastră spirituală și regăsirea speranței și a fericirii împreună cu cineva. Reflectați asupra priorităților voastre și vedeți lucrurile de la distanță, din perspectivă. Nu stați pe loc, nu vă fixați pe o singură idee. Dragii mei, sper că v-a plăcut, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și vă pup. Numai bine, ceau, ceau!